Bună, Slava! Bună, Camele. Mă bucur să te revăd. La fel. Cum a fost vara lui 2024? A fost ok. A fost ok? Da, a trecut repede, da. Mai ții minte că am povestit puțin despre cum a fost în cazul tău să aterizezi în România și ne-ai explicat puțin procesul ăsta. Și mă gândeam dacă poți să ne spui un pic și cum este să stai în România, cum este viața în București și, nu știu, să zicem transportul, să zicem, dacă simți că ai ceva de spus despre asta. Transportul. Da, folosesc transportul în comun, nu în fiecare zi, pentru că nu trebuie să merg la muncă în fiecare zi, deoarece lucrez de acasă, dar da, nu am mașină și de aia uneori folosesc transportul în comun. Îmi place destul de mult metroul, funcționează ok. Eu n-am avut nicio experiență neplăcută cu metroul. Autobuzele depinde. Da, dacă vorbim de, nu știu, vreo oră de vârf, da, sunt... nu cred că este cea mai bună opțiune, ca să fiu sincer. Deși sunt niște benzi speciale, da, dar în București eu aș zice că nu toți respectă regulile de circulație și da, de aia sunt și probleme uneori. Da, dar în rest sunt niște autobuze noi și troleibuze noi cu aerul condiționat, dar nu toate. Am observat că tramvaiele aici în București sunt nu prea bune. Depinde de linie, dar unde stau eu, în zonă, sunt tramvaiele care 36 și 14, cred, și liniile sunt, adică șinele trebuie înlocuite, cred, da, pentru că o călătorie cu tramvaiul poate să fie ceva interesant. Da. Așa pot să spun. Dacă mă întreb despre ceva specific, nu știu. Da. Două lucruri. De exemplu, în țări precum Statele Unite nu este ceva normal să existe mijloc de transport cam cum există în Europa. Aici e foarte normal să călătorești cu autobuzul, cu trenul, troleibuzul, tramvaiul și așa mai departe. În zone cum e în Norvegia, de exemplu, poți să mergi și cu barca și este inclus biletul respectiv pentru toate transporturile. Deci, numărul 1, e normal în Europa, pentru cei care nu știu, e normal să folosești transportul în comun. Și America e țara mașinilor personale, să zicem, corect. Da? Corect. Și mă aduc aminte de unul dintre podcasturile tale unde ai povestit despre experiența ta în America atunci când ai călătorit cu trenul și a fost ceva special. Am și uitat. Ce experiență, G! Nu mai știu ce episod este. Este pe podcastul audio sau audiocast, cum îmi place mie să-i zic. Oh, God! Un lucru e clar, acolo nu se merge cu trenul, sunt foarte vechi, mi s-a spus că au o vechime de 10 de ani și a fost foarte tare
că în momentul în care a trebuit să cobor și să urc în tren în state, vorbesc că am fost în Washington State, în nord-vest. A trebuit să cobor din tren și nu existau trepte, pentru că trenul are o anumită înălțime și pentru că nu existau trepte, trebuia să vină conductorul în stație, unde era oprit trenul, alerga repede, cu un scăunel, deci un scaun mai mic, de la pliabil, care se închide și se deschide, și alerga repede. Îți punea scăunelul, îl deschidea, taram, ca să poți să cobori. Oh my God! A fost foarte tare, da. Și în schimb era interesant că înăuntru era o tapiserie care era de lux în anii 60 sau 70. În 2000, nu știu cum a fost, în 2018, nu mai se consideră de lux, ci se consideră vechi și trebuie înlocuit. Și începutul, în momentul în care își dă drumul trenul, am zis că dacă continuăm așa, cred că ajung în 2 zile la destinație. Foarte încet. Cred că mergeam mai repede pe jos sau alergând. După aia a început să-și dea drumul. Nu, a fost o experiență foarte interesantă și nu prea cred că erau americani care luau trenul, probabil eram doar europeni și foarte puțin de altfel, foarte puțin. A fost foarte interesant. Mi-a luat, cred că o zi întreagă să ajung de la destinația A la B, când în Europa mi-ar fi luat poate 3 ore, poate 4 ore, acolo mi-a luat toată ziua. Dar da, America este altceva. Și al doilea lucru pe care vreau să-l spun, nu știu dacă oamenii cunosc termenul de troleibuz, deci nu tramvai. Tramvai este un concept obișnuit. Știm ce este un tramvai. Este un tren mai mic, poate cu 2 vagoane, are niște șine, deci niște linii de cale ferată, se zice în română, și acest tramvai are un fel de linii de cale ferată și este conectat la niște fire deasupra electrice. Se numește tramvai. Troleibuz este autobuz, care tot așa are niște fire electrice conectate și de acolo asta este sursa unui troleibuz. Deci este un hibrid. Nu este nici autobuz 100%, deși arată ca un autobuz. Nu este nici tramvai, pentru că nu are șine. Este troleibuz. Autobuz cu niște antene și este legat de niște fire deasupra. Și este interesant faptul că în Timișoara se numește firobuz. Da, asta am citit, pentru că îl urmăresc pe Dominic Fritz, primarul Timișoara. E interesant și este german, dar locuiește foarte mult timp în România și vorbește foarte bine limba română. Da, și am auzit firobuz și apoi am înțeles ce este firobuz. Este troleibuz. În București n-am auzit firobuz. Banatul este foarte special, dragii mei. Zici că e o altă țară din multe puncte de vedere. Nu, se spune probabil doar acolo și doar acolo. Eu nu am auzit niciodată în România, dar bănățenii au niște expresii și cuvinte care sunt exclusiv acolo. Deci atenție când vorbim de zona Banatului sau chiar și Ardealul, dar Ardealul e mult mai mare, mult mai extins. No. Asta vreau să spun, cele 2 lucruri legate de transportul în comun. Ce știu să-ți spun e că am citit puțin, nu despre tramvaie, dar despre metrouri. În București. Bucureștiul este capitala României. Și există metrou doar în capitală. Nu există metrou în alte orașe din România. Iarăși, pentru cei care Iarăși, pentru cei care nu sunt din Europa, în general, metrourile sunt în capitale. Adică, Norvegia există metrou doar în capitală. Suedia există metrou doar în capitală. Deci este ceva normal la nivel european.
Și nu sunt multe linii de metrou. Câte magistrale sunt? În românește se 5. spune magistrale, da. Acum Da, sunt 5 magistrale, dar cred că se lucrează la magistrala a 6-a. da. Până la aeroportul Otopeni, Corect, vor să lege aeroportul de Gara de centrul, Nord. de Gara de Nord, corect. Mhm. Da. În 2028, cred că am auzit că va fi deschisă Mm. linia. Mhm. Și se încearcă să se schimbe vechile tramvaie, vechile metrouri cu ceva nou. Doar că în România ia ceva timp. Nu e tocmai China în care se clădesc, nu știu, blocuri, se numesc zgârie nori. Zgârie nori sunt blocuri foarte înalte care, nu știu, sunt terminate într-un timp record. Românii au de învățat de la chinezi când vine vorba de efectivizarea muncii, adică se poate face și se poate face mai repede. Încă o chestie, pentru că dacă vorbim de transport în comun, autobuze, troleibuze, tramvaie, străzile sunt importante. Și în București, traficul este foarte special, nu-i așa? Da. Există regulă de Așa București, este. adică nu este nicio regulă. Nu știu cum e acum, că nu am mai Dar condus. e la fel. Da? Da. Da. N-am condus în București, nu că mi-ar fi frică, știi că sunt români cărora le este frică să conducă în capitală. Și ce fac? Îi înțeleg. Parchează mașina la periferie înainte să intre în capitală și apoi înăuntru în capitală găsesc transport în comun. Dar le este frică de traficul din București și nu intră în București. Interesant, am aflat același lucru și în Norvegia. Sunt mulți care nu îndrăznesc să conducă în capitală și știu oameni care mi-au spus: nu mă duc cu mașina în Oslo pentru că e haos, e mult trafic, la noi la țară nu este trafic și mi-e frică și îmi parchez mașina în afara orașului. Deci se pare că se practică în mai multe țări, nu numai în România. Interesant. Dar de ce? Am crezut că în Oslo trebuie să fie, nu știu, totul organizat bine. Sunt mulți care trăiesc cu impresia asta complet falsă. Sunt multe lucruri care merg foarte bine în Norvegia, sunt multe lucruri care nu merg așa de bine. Personal consider traficul din Norvegia și din Oslo foarte ok. Am condus în România, în Spania, în Suedia, Norvegia. E foarte bine în Norvegia și în capitală. Eu nu intru în categoria oamenilor care nu îndrăznesc să conducă în capitală, într-o capitală mică precum Oslo sau nici Bucureștiul nu m-ar speria, dar știu că acolo, în România, nu știu, mai ales în capitală, au propriile lor reguli, adică nu se respectă, din păcate. Da, și uneori poți nimeri ceva foarte interesant. Nu de mult am fost într-un Uber, am călătorit cu taxiul undeva, nu mai știu unde, dar nu contează. Și am văzut un individ conducând, nu știu ce fel de mașină, pentru că nici n-am observat, dar ce e interesant e faptul că individul ăla stătea la volan și bea ceva și fuma și da. Așa. Nu este normal și este ilegal. Nu. Este ilegal și a fost doar o dată din fericire când eu am văzut așa ceva, dar am rămas cu gura căscată. Da. Nu este ok și este interzis, doar ca să știți, și se pedepsește conform legii. Nu e normal.
Dar cum spui tu, este un caz izolat. Izolat, da. Sper. Dar dacă vorbim de străzi, vorbim și de infrastructură. Chiar recent am avut o conversație și vorbeam despre faptul că, uite, în România, în sfârșit, s-au pornit să facă cu adevărat niște autostrăzi. Românii au suferit foarte mult de lipsă de autostrăzi. Ce știi sau ce părere ai despre asta? Am citit ceva despre lucrul ăsta și știu că sunt mai multe lucrări în desfășurare acum în jurul Bucureștiului, dacă nu mă înșel. Și undeva, nu mai știu unde, dar da, au câștigat niște firme turcești, cred că, și acum construiesc cum ai spus tu, Autostrăzi. Da, autostradă. Da, dar eu, pentru că nu conduc, nu știu personal unde și cum. Dar, da, aș zice că se face ceva, dar nu prea repede, cum ai spus tu. Durează. Eu, în schimb, conduc mașina și este important să fie străzi bune. Da. Și pentru mine este un aspect important. Locuiesc în Moldova și aici se construiește A7. Așa se numesc limba română. Da. 0, A1, A2, A3, A4, A5, A6, A7. Autostrada 7 în Moldova. Și A7 leagă ce? Leagă Ploieștiul de Suceava, toată Moldova. S-a făcut Ploiești până prin Focșani. Tot traseul până în Focșani trebuie să se termine undeva la sfârșitul anului 2024, așa scrie în contract, și se garantează calitatea drumului pentru 10 ani, conform contractului. Și din Focșani urmează să urce Bacău, Roman și Suceava. Dar o să dureze până prin 2026, se estimează, pentru că dacă se termină lucrarea până în Focșani în anul 2024, la Focșani este, cum zic eu, o burtă. Știți că burta este abdomen. Și este o burtă, adică se ocolește Focșaniul. Da? Este singura burtă din Moldova. În rest, totul este drept. Pentru că e simplu. Moldova este o fâșie, este o parte mai mică din România. Și nu se leagă București de Suceava, pentru că este o linie dreaptă, ci vine din Ploiești, din Ploiești. Ploiești, Buzău, Focșani, Bacău, Roman și știu că merge în nord înspre Suceava. Și în România este un tip care se numește Umbrărescu, domnul Umbrărescu, cred că e din Adjud, Bacău. Bacăul este un județ și există mai multe orașe. Reședința de județ, adică orașul numărul 1 este orașul Bacău, orașul numărul 2 este, cred că, Onești, numărul 3 Adjud, poate, nu știu, 4 poate Moinești, numărul 5 Comănești. Domnul Umbrărescu cred că vine din Adjud, dar a lucrat mulți ani în Bacău. Și este cunoscut la nivel național, este numit regele drumurilor. El este cel care este în spatele autostrăzilor din România și garantează calitate. Am auzit că cei care lucrează pentru Umbrărescu sunt foarte mulțumiți, au 2 săptămâni de muncă intensă, 2 săptămâni pauză, sunt mulțumit că sunt plătiți bine și face o treabă bună. Cred că are contracte cu statul și recent am citit că turcii au început să ia mai multe contracte și să domine piața din România și să-l înlăture cumva pe Umbrărescu.
Bineînțeles că Umbrărescu este responsabil pentru A7, pentru că el este din Moldova, dar el a făcut și alte autostrăzi în România și drumuri naționale, DN se zice, drum național. Și știu că a făcut centura din Bacău, care e foarte faină. Ce înseamnă centură? Centură este periferia orașului și la periferie de obicei merg tirurile. Tirurile sunt mașinile foarte mari care transportă marfă. Și e important, asta se știe în România. Dar pe partea de infrastructură, nu-i așa, România are mult de lucru. Da, probabil. Știu un pic mai mult, cred, despre infrastructura feroviară, pentru că Așa. am călătorit cu trenul. Așa. Nu prea mult, dar totuși. Și da, știu că sunt niște chestii care trebuie făcute. Și eu aș zice că România are o rețea foarte mare, da, dacă vorbim de cale ferată, da? Și ar fi un mijloc de transport foarte bun dacă infrastructura era, nu știu, modernă, cel puțin mai modernă decât este aici, acum. Am călătorit cu trenul până la Sighișoara și de la București și apoi de la Sibiu până la București. Acum 2 săptămâni. Da, și de la Sibiu până la București a fost ok, cel puțin nu am avut întârzieri. Adică ne-am întors cu probabil 5 minute mai târziu. Ceea ce eu nu consider a fi o întârziere. Dar la Sighișoara am ajuns cu aproape 2 ore. Întârziere. Mai întârziere. Wow. Ai primit ceva despăgubire? Nu. Nu se dă în România despăgubire pentru întârziere? Probabil nu știu, dar în Norvegia se dă și așa sunt eu obișnuită și că am ajuns și da, nici nu ne-am creierul meu e setat pe sistemul norvegian, că acolo am călătorit cu trenul și nu am călătorit în România, dar în familie am membri în familie care merg cu trenul și este foarte ok. Dar eu sunt obișnuită că dacă are întârziere atât de mari, trebuie să primești o despăgubire pecuniară, deci în formă de bani pe care ți-i returnează. Da. Nu, și știu, am citit că vara este mult mai greu pentru că șinele sunt într-o stare, să zicem, destul de proastă și din cauza căldurii se încălzesc prea mult și, nu știu, există un risc, deci trenul poate derula? Cum se numește? Nu știu. Merge? Trenul merge. Nu. Cum, derapa. Da. Că nu mai merge pe linia lui, ci derapează, adică poate să cadă sau să iasă de pe șine, de pe calea ferată, cum ar veni. Și de aia trenurile merg mult mai încet. Și da. Să știi că și în alte țări sunt probleme cu întârzierea. În Norvegia non-stop. Da. Sunt probleme. În Germania sunt multe întârzieri. Dar se numesc, nu știu de Germania, știu de Norvegia și Suedia, de fapt, și au probleme de semnal. Probleme legate de semnal foarte des, pentru că o țară precum Norvegia este o țară plină de munți stâncoși, este o zonă pietroasă, adică s-a spart în niște munți și s-au făcut tunele și sunt foarte multe tunele. Ei, problemele sunt foarte dese, din păcate, cu semnalul pe care nu îl prinde trenul. Sunt trenuri foarte moderne.
De multă vreme au schimbat vagoanele, arată foarte bine, dar sunt probleme cu semnalul și nu te poți baza pe tren. Adică dacă tu trebuie să ajungi la o întâlnire într-un loc și ai nevoie de tren, există riscul să întârzi. La fel și cu tramvaiul în Oslo. Tramvaiul este teribil. Acum cred că au schimbat toate vagoanele, le-au cumpărat din Italia, scandal mare că nu prea e ok ce au cumpărat. Arată bine, dar sunt alte probleme cu Italia. Dacă ați vrut tramvaie italiene, asta, ce să zic, norvegienii au zis că nu trebuia să cumpărăm din Italia. Anyway, sunt și acolo probleme, asta vreau să spun. În România la fel, sunt probleme, dar din ce spui tu, sunt un pic mai mari pentru că ține de o infrastructură care trebuie refăcută, resetată. Da. Și în timpul călătoriei noastre până la Sighișoară, trenul s-a oprit pur și simplu, nu știu, de mai multe ori și nimeni nu ne spunea nimic. Da. Și trebuie făcut o plângere, așa ceva nu este ok. Eu tot timpul spun că trebuie un singur om să ia inițiativa ca să mai vină încă 100, 1000, 100 de mii, 1.000.000 în spate care să susțină. Pentru că lucrurile trebuie să fie ca lumea. Este o expresie, când ceva este ca lumea, adică este corect, așa cum trebuie să fie. Și ceea ce m-a surprins pe mine este faptul că lumea în vagon a fost cam ok cu întârzierea, cu, nu știu, opririle alea, adică nimeni nu se plângea. Și da. Aici, uite, aici pot să zic un verb, a se complace. Când te complaci într-o situație, înseamnă că nu spui nimic, ești mulțumit cu o situație neplăcută, negativă, te complaci, nu reacționezi, nu spui nimic și atunci te complaci, nu faci nimic. Nu faci o plângere, nu deschizi gura să spui ceva în formă, în sensul să vorbești cu un conductor sau să faci o plângere scrisă, dar trebuie să fie și politicoasă. Se complac. Oamenii se complac într-o situație neplăcută. Ca să spunem ceva pozitiv despre infrastructura feroviară, știu că situația e mult mai bună cu infrastructura feroviară care leagă Bucureștiul cu Constanța. Adică trenurile merg mult mai repede, 140, 160 de kilometri pe oră și da, pentru că a fost modernizată. Nu mai știu când, dar și între Brașov și București tot așa este, adică da, poți să ajungi până la Brașov în 2 ore, cred, cu trenul. Adică sunt niște distanțe. Da. Așa este. Și știu să-ți spun că ți-am zis, în familie așa se călătorește cu trenul. Știu oameni care merg cu trenul și sunt foarte mulțumiți de timp, preț, mai multe lucruri. Dacă ar fi ceva ce am auzit că nu este ok, sunt oameni care nu curăță după ei, adică pasageri care nu aruncă gunoiul la gunoi. De exemplu, mănânci și lași resturile acolo, trebuie să strângi după tine. În schimb, n-am auzit neapărat probleme legate de calitatea trenului, distanță, nu au fost probleme de genul ăsta. Cel puțin n-am auzit eu, dar știi cum e. Sunt cazuri și cazuri. Bine, dacă vrei să spui ceva pe final legat de subiectul ăsta. Pot să spun doar că transportul în comun este ceva foarte, foarte important pentru economie, în general. Și dacă funcționează bine, și economia unei țări va fi în creștere și, da, vorbim despre timp și, de exemplu, nu știu,
Diferite feluri de marfă pot fi transportate mult mai repede, ceea ce contează foarte mult. Și da, sper că transportul în comun din România va fi modernizat în viitor. Cu siguranță va fi, dar nu știu cât va dura procesul ăsta. Mi-am adus aminte, prețurile ți se par mari, ți se par mici, este greu, de exemplu, cu o cartelă la metrou, lucrurile astea nu te-am Nu, întrebat. e foarte ușor. Da, și cred că în România, dacă vorbim despre transportul în comun din București, prețurile mi se par foarte ok. Adică acum o călătorie costă 3 lei, ceea ce mi se pare destul de ieftin, dacă comparăm cu situația în alte țări europene. Vrei să explici ce înseamnă o călătorie? Când mergi undeva și folosești orice fel de transport în comun, îți cumperi un bilet sau depinde, poți să plătești și prin aplicație. Există o aplicație 24Pay, se numește, nu știu de ce în engleză, dar așa se numește, da. Și adică faci 2 clicuri și gata. Așa poți plăti pentru o călătorie, o cursă, nu știu, cu un autobuz, un troleibuz sau un tramvai. Te întreb... Da. Scuze, vrei să mai spui ceva? Da, pentru că dacă călătorești cu metroul, nu poți să plătești prin aplicație. Pentru că sunt companii separate, sunt firme separate. Da, și acolo trebuie să ai un card. Da, și depinde de card, sunt abonamente nominale și nu, dar e ușor, adică n-am avut nicio problemă cu acest lucru. Practic, tu spui că se poate plăti atât fizic cât și digital. Fizic, te duci la un ghișeu și îți cumperi bilet dacă vrei, dar se poate face și digital și este tot mai normal să fie digitalizat și online. Găsești site-ul și poți să și downloadezi o aplicație. Ai spus că metroul este separat, în București așa este, metroul este separat, o companie separată, prețuri care țin doar de metrou, unde ai mai multe tarife, o călătorie, 10 călătorii, nu știu, o săptămână, preț pentru o săptămână sau abonament pe o lună, chiar și abonament pe an. Da. La fel, există transportul în comun, autobuz, troleibuz și tramvaie. Îți cumperi pentru o călătorie și poți să călătorești cu oricare din cele 3 mijloace de transport, o călătorie însemnând un singur drum, o singură rută, nu dus și întors, ci doar dus. Dar depinde. Dacă reușești să călătorești în 90 de minute în București, poți să mergi și dus întors. Așa este. Nu cu metroul. Nu cu metroul. Da. Celelalte mijloace de transport. În Norvegia nu e la fel. În Norvegia ai 60 de minute pentru un bilet, atât. Nu contează dus, întors. În schimb, acolo sunt toate incluse, pentru că țin de stat, într-un final. Sunt firme separate, dar țin de stat. Adică 60 de minute pentru un bilet în Norvegia, nu mai știu cât e acum, să fie 24 de coroane, poate 30 de coroane, și poți să iei autobuz, tramvai, metrou, mai este ceva? Cred că cam... și bărcile, poți să iei orice barcă. Și 24 de coroane în euro? Cât este? Nu știu.
Stai să mă uit, că nu știu, nu... E Dar asta interesant. era la un moment dat. E posibil, acum n-am mai Mhm. verificat. În euro, 2 euro? Mm. 60 de minute, deci nu 90 de minute și este doar în zona 1. Acolo sunt pe zone. Cred că sunt vreo, nu știu câte zone 5 sau 6 zone. Deci cu cât ești mai în afara Osloului, capitalei, prețul diferă și este tot mai mult. Deci în zona 1, cum se numește. Și valabil pentru tot. Și metrou, și tramvai, și autobuze. Bărcile au o singură zonă, că te duci pe insula. Bine. Da. Și magistrală, asta vreau să spun pe final, este un cuvânt care se folosește de obicei în legătură cu metroul când vorbim de transport, pentru că magistrala 1, 2, 3, 4, 5 și se lucrează la a 6-a, se discută și despre alte magistrale, de aia se numește și M, metrou, care magistrală, care rută, care linie. Ce să spunem în concluzie? România, când vine vorba de transport, este în dezvoltare, sunt lucruri care se fac, suntem în mijlocul unui proces în care se construiesc mai multe autostrăzi, există câteva, există București, Constanța, în Ardeal iarăși mai avem, dar se construiesc tot mai multe străzi de calitate, autostrăzi, sunt proiecte care urmează să se termine undeva în 2026-2028. Se vor moderniza mai multe mijloace de transport în timp, dar va dura puțin. Da. Pe partea asta România mai are de lucru. Trebuie să avem răbdare. Trebuie să avem răbdare cu România, corect. Dar la un moment dat o să discutăm și despre alte lucruri unde România nu neapărat trebuie să aibă răbdare, pentru că deja există lucrurile astea în societatea românească. Da. Bine. Așa este. Bine. Mulțumesc tare mult! Și eu mulțumesc, Amelia. Așa, și de-abia aștept să ne mai vedem și să mai vorbim și despre alte lucruri legate de România, văzute și din perspectiva ta. Da. Mulțumesc. Mulțumesc tare mult! O zi bună! O zi bună! Pa, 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 pa!